provocările spațiului de luptă complex. Batalionul 83 la Rom s-a remarcat încă din anul 2000. În exercițiile la care a luat parte, militarii batalionului au dat dovadă de profesionalism, interoperabilitate similare NATO, capacitate de dislocare și putere mare de foc. Certificarea batalionului NATO. Militarului rănit îi se acordă primul ajutor de către un alt militar specializat prin cursul Combat Life Saver. Specialiștii CLS acordă primul ajutor răniților, constând în toaleta locală a plăgilor, oprirea hemoragiei, imobilizarea fracturilor, cu pachetul individual de pansament din dotare cu mijloace improvizate. Militarul este evacuat la punctul de adunare a răniților, cu mijloc de evacuare specializat de tip MLI. Guardian a fost o oportunitate extraordinară de instruire pentru faptul că, fiind aici în teren, am reușit să ne exersăm procedurile, tacticile concret în teren. Pentru mine a fost prima experiență de lucru practic cu Brigada 81 mecanizată. A fost o reușită, pot să spun, și aș evidenția, în primul rând, un curs pe care l-am organizat practic aici împreună între specialiștii noștri, cercetași și observatori. Și cred că a fost un câștig, iar al doilea, toată acțiunea manevrei Marii Unități de Arme Întrunite a fost sprijinită cu manevră de foc din partea Brigăzii 8 Artilerie. Ați putut să vedeți astăzi numai partea de live-ex, dar noi am avut și exerciții înainte, tactice fără tragere de luptă. Nu am făcut nimic deosebit decât ceea ce ar trebui să facem într-o situație reală. Artileria Brigăzii 8 la Rom a sprijinit lupta adusă de militarii Brigăzii 81. Un lucru simplu, dar care nu este ușor de obținut decât printr-o cooperare foarte strânsă. Mulțumesc! Good job!